Bună, suntem Vali Rebecca Și Iulia. și astăzi vom face un glossy slime. Prezintă Iulia ingredientele. Avem nevoie de un lipici albastru, de fapt 2 lipiciuri albastre, o glicerină boraxată și ulei de bebeluș. Le punem pe tot. E foarte frumoasă culoare. Așa. Și acum punem următorul lipici. Așa, am terminat cu lipiciul și acum vom pune 2 lingurițe de ulei. Acum amestecăm un pic ca să se amestece. Bun, cred că e suficient. Acum vom pune glicerina boraxată. Eu zic că o să iasă. și să las. Am destul de multă, că e destul de mare și nu știu. Hai, merge pe sus. Să punem în mijloc. Cred că nu se face. Să punem în mijloc. Da, punem în mijloc. Tu amestecă și eu pun glicerina, da? Mult lipici. Wow. Se activează. Se activează? Da. Eu cred că e timpul să-l iau în mână. Îl voi amesteca și în mână. Ups. Ai stopit. Uite aici. Nu i-a stopit. E un pic jiggly acum. Adică, da, nu știu. Rebecca, poți să-mi pui și mie glicerina? Iulia? Apasă. Dar ce crezi cum se simte? Mai pune, Rebecca. Un pic. Atât. Ok, deja începe să fie glossy. Adică se simte. Dacă trebuie să-l pun pe masă, mai punem, Rebecca, glicerină. Bine, să mai pun. Mult. Gata. E încă lipicios, nu știu ce. Dacă ai pus lipici. Nu, că e lipicios. Nu, da, adică n-am pus destul la glicerină. Bine, mai pune glicerină. Pune grijerină. Hai, mai pune, Rebecca. Mai mult, mai mult. Atâta, atâta. Deci glicerina o pui ca să nu mai fie lipicios, da? Da, adică să facă solid. Să zic așa. Și cu ăla din vas ce faci? A, mai îl amestec și pe ăla. Dacă trebuie, dacă nu, nu amestecăm. Greșit. Mai pune aici, că nu pot să-l deslipesc. Perfect. Așa. Gata, se dezlipește. Și atât iese doar ce ai tu în mână? Da. Nu, și ăsta este. Trebuie să luăm un pic lingurița asta ridicăm. E un pic.
amestec decât cu asta, cu mulțile. Mai punem un pic aici înăuntru glicerină. Câte? Mult, pune mult. Atât, atât. O, să mă mândare de la tine. Nimic. Da. Faza e că pun în continuu glicerină, dar nu se activează. Dar nu puneai niște pudră, nu știu ce pune. Da. Mai pune, Rebecca. Câte? Mult. Gata. Se activează destul de greu acest slime, dar se activează. Dăm un pic ăsta, că putem, cred că îl putem pune puțin pe masă. Așa. Dăm un pic glicerină. Pune aici. Să pun. Pune aici. Atât, atât. Acum... O, se aude super Bine! bine. Super frumos! Și cam... Picios. Așa îți mai trebuie? Sau? Nu, atâta, gata, nu mai îmi pune glicerină. S-a rezolvat. Pot să mă joc și eu? Da, aștept un pic să se active. Deci, într-un filant s-a activat. Foarte greu, dar s-a activat. Da, Iulia. Să Ok, culoarea e foarte frumoasă, e glossy, exact cum am și zis. Hai, facem, hai șterge către mult, Iulia. Hai, șterge. Șterge. Iulia, șterge. Da, o să mă șterg. Și mine acolo. Stai să șterg. Azi că facem, o să punem toți mâinile pe el. Ca să facem o poză de final, cum ar fi. A, de thumbnail. Thumbnail, da. Gata, acum zici o tu. să pui și tu mâna. Hai, punem toți mâna. O să pun mâna pe asta. Nu, pe mâna, pe slime, pune. Pe slime. Așa. Ai,